Ăsta e omul. Impresionant. Și crezi că îl poți aduce? Da. Ăsta e celălalt, Sandor Neme, din Ungaria. O sta zi de zi în celula aia din Siberia, 40 de ani. Și cum se înțelegeau? Româna și maghiara n-au nimic în comun. Asta era și ideea, să nu se înțeleagă. Era un fel de pedeapsă. Doamne, ce poveste. Și cum ai dat de el? M-a ajutat cineva de la ambasada noastră de acolo. Stă pe lângă Budapesta, într-un sat. Și vine? Vine, am și vorbit cu el. Bine. Gata, trebuie să mergem. Mersi. Eu ce trebuie să fac? Nimic. Nu-ți face griji. Trebuie doar să te pregătești pentru o surpriză foarte mare. La vârsta dumneavoastră, omul are o casă, are familie, are prieteni, are spre ce să privească în urmă. Dumneavoastră aveți doar 40 de ani petrecuți în Siberia. Da. În acești 40 de ani de singurătate ca deținut, ați schimbat măcar vreo vorbă, măcar o privire cu cineva? Sandor. Maghiar? Coleg de celulă? Mai există Sandor? Mai știți ceva de el? Ascultați-mă cu atenție. Întoarceți privirea către poarta aceea, pentru că în această clipă